Legea privind reducerea risipei alimentare adoptată de Senatul României. Aluloza, noul îndulcitor în trend. Interviu cu master pastry chef Flavian Dobre. Piața globală a produselor de panificație fără gluten în creștere. Cuptoarele rotative din seria C de la Svebadalen. Ovăzul, îndrăgita cereală a dimineților noastre. Cât a costat cel mai scump tort din lume? Bine v-am regăsit la Baking News! Sunt Ana, cu știri proaspete pentru profesioniștii artei albe. Inițiativa legislativă privind prevenirea și reducerea risipei alimentare depusă de deputata USR Diana Buzoianu, alături de peste 160 de senatori și deputați din toate partidele din România, a fost adoptată de către Senat. Diana Buzoianu, co-inițiatoarea legii privind reducerea risipei alimentare, afirmă: România este țara cu peste o treime din populație în risc de sărăcie și excluziune socială, conform statisticilor oficiale. În același timp, în România se aruncă anual 2,55 milioane de tone de mâncare. Pe scurt, pierdem zilnic cantități considerabile de alimente, în timp ce o mare parte a populației nu își permite accesul la alimente de bază. Această realitate trebuie schimbată, iar proiectul de față își propune să facă pași importanți în acest sens, am încheiat citatul. Proiectul legislativ aprobat de Senatul României urmează să fie supus votului și în forul decizional al Camerei Deputaților. Aluloza este unul dintre cei mai noi înlocuitori ai zahărului, care ia cu asalt piața alimentelor sănătoase. Având o structură chimică aproape identică cu cea a fructozei și glucozei, aluloza se găsește în mod natural în smochine, stafide, jackfruit, grâu și sirop de arțar. A fost identificată pentru prima dată în grâu în 1940, cercetătorii clasificând-o drept zahăr rar, deoarece apare în mod natural în doze foarte mici. Producătorii de ingrediente, printre care și compania Tate & Lyle, sunt optimiști cu privire la introducerea alulozei pe piața europeană, aceasta urmând să contribuie decisiv la efortul de reducere a consumului de zahăruri, mulțumită caracteristicilor sale aproape similare cu cele ale zahărului convențional. Master pastry chef Flavian Dobre a studiat la prestigioase instituții de învățământ gastronomic din lume. În 2015, la Campionatul Mondial de Cofetărie din Germania, a obținut medalia de aur la categoria decor și medalia de argint la categoria gust, intrând astfel în topul primilor 30 de cofetari din lume. Pasiunea pentru cofetărie mi-am descoperit-o în Norvegia, unde studiam la Academia de Arte Culinare din Oslo, spune master pastry chef Flavian Dobre în interviul pe care îl puteți urmări integral pe artaalbă.ro. Se așteaptă ca dimensiunea pieței globale a produselor de panificație fără gluten să atingă 4,15 miliarde de dolari până în 2030, înregistrând o rată de creștere anuală compusă de 10,8% în perioada de prognoză, potrivit unui nou raport al Grand View Research citat de worldbakers.com. Piața globală a produselor de panificație fără gluten este influențată în principal de creșterea incidenței bolii celiace, de intoleranța non-celiacă la gluten și de cererea de alimente confortabile și sănătoase. Potrivit datelor publicate de Fundația pentru Boala Celiacă, se estimează că unul din 133 de americani, aproximativ 1% din populație, este afectat de boala celiacă. Prevalența bolii celiace în rândul populației este în creștere și în țările europene, ceea ce amplifică substanțial cererea de produse de panificație fără gluten. Compania suedeză Svebadalen, parte din grupul Middleby Bakery și unul dintre cei mai importanți producători europeni de echipamente pentru panificație, demonstrează încă o dată flexibilitatea în producerea utilajelor sale adaptate cerințelor clienților. Astfel, compania lansează seria C de cuptoare rotative dotate cu un sistem patentat IBS de alternare a sensului de rotație a căruciorului în timpul coacerii, sistem care garantează o coacere optimă și eficientă din punct de vedere energetic la fiecare folosire. Seria C de cuptoare Svebadalen este caracterizată de designul compact și capacitatea mare de producție. În România, primul beneficiar al tehnologiei de top dezvoltată de Svebadalen a fost compania Harmopan. Un cuptor rotativ din seria C a fost instalat la Bread House, prima brutărie artizanală deschisă de Harmopan în județul Brașov. Alimentația sănătoasă a devenit în ultima perioadă un trend, iar ovăzul se înscrie în categoria alimentelor complete, asigurând o mare parte din nutrienții necesari unei diete optime. Ovăzul reprezintă sursa excelentă de vitamine, în special a celor din grupa B și a celor solubile în grăsimi, A, D, E și K, dar se remarcă și prin conținutul ridicat de vitamine B1, B2, B3 și B6.
Cel mai scump tort din lume a fost creat în 2015 de Debbie Wingham, un designer vestimentar din Marea Britanie care s-a alăturat și breslei cofetarilor. Prețiosul tort a fost comandat de un client din Emiratele Arabe Unite pentru a sărbători ziua de naștere și logo naficei sale. Tortul realizat de Debbie Wingham a costat nici mai mult, nici mai puțin 75 de milioane de dolari. Doamnelor și domnilor, știrile ediției au fost preluate de pe site-ul artaalbă.ro, sursa de informare pentru brutari, patiseri, cofetari, ciocolatieri și gelatieri. Să aveți o săptămână plină de artă albă! Sunt Ana și ne revedem săptămâna viitoare la Baking News.